Farsele lui Buzdugan, numai la dimineața de mentă. Alo, Da, bună ziua! bună ziua. Aveți crescătorie de pisici? Da, ce rasă vă interesează? Ce rase aveți? Nu mă interesează dacă noastră știți unde ați sunat. Da, Ce rasă căutați? deci eu am nevoie de pisici. Eu știu, dar nu dăm decât celor care vor neapărat rasa pe care o creștem. De ce, doamnă? Pentru că asta e pretenția noastră. Noi creștem, nu suntem samsari să-l vindem de colo-colo. Deci atâta pretenție avem și noi. Și din părinți prestigioși, nu ne e indiferent dacă îi dăm unui pasionat de rasa pe care o creștem sau unui om care doar vrea un pisic. Deci nu vă supărați. Stați un pic să vă dau pe cineva, că vă explică. Da, Costel, vino la telefon. Alo? da, Bună ziua! bună ziua. Am văzut anunț la dumneavoastră pe site cu pisoi de rasă albastru de Rusia. Așa, bun. În sfârșit cineva care știe ce cresc. Că mă gândeam, telefon așa fără să cauți o rasă anume nu e bun. Doamnă, câți ați putea livra? Aveți? Cum adică să livrez? Adică să-mi dați, să-mi oferiți. Aveți 10, de exemplu? Eu aș avea nevoie de vreo 10. Ce faceți cu 10? Am eu nevoie de ei. Nu, deci noi vindem doar persoanelor particulare care merg cu ei la expoziții, care se semnează cu noi acte de transfer, dăm pedigrie, deci nu vindem la grămadă. Fiecare pui pentru noi e valoros, e prețios și nu îl dăm la grămadă. Eu vă plătesc, adică nu e... Nu vă supărați, ne plătește oricine, deci nu dăm decât oamenilor care, fiecare câte un pui, care își dorește foarte mult un pui în familie, deci nu dăm pentru sămsăreală, pentru revânzare, pentru așa ceva. Nu ne pasă de puii noștri. Îi iubim, îi ținem în mână de când se nasc, deci nu îi dăm decât oamenilor pasionați de rasă, care vin și la expoziții cu ei, deci nu dăm la grămadă. Costul e al doilea care ne interesează. În primul ne interesează viitoarea soarta puiului și de aceea vrem să stabilim relații cu stăpânul respectiv, se încheie contract, se încheie act de transfer, capăt act de proprietate, de stăpânul viitorului pisoi pe care îl va avea. Deci nu dăm așa la grămadă. Aș vrea să mă înțelegeți corect. Eu aș fi un client foarte bun, doamnă. Chiar am nevoie de cel puțin 10... Da, și ce faceți, domnule, cu 10? Mie îmi pasă de soarta celor pui. Doamnă, nu pot să vă spun, doamnă. Dar nu vă supărați, nu mă interesează oferta dumneavoastră. Eu am clienți și destui serioși și din țară și din străinătate, fiecare își dorește un pisoi. Deci vin oameni și din alte țări care iau de la mine pisoi, vin la graniță și eu merg la graniță. Deci nici măcar nu dau prin intermediar pisoi cui dau. Deci nu vă supărați. Un pisoi, nepisoi, rasă, nerasă, tot mâță-i până la urmă. La revedere. Doamnă, nu mă interesează să vă oferta explic. dumneavoastră. La revedere. Stați să vă mai explic ceva, doamnă. Doamnă, îmi cer scuze că v-am supărat, deci nu asta aveam în intenție să vă... Nu, v-am răspuns că nu mă interesează oferta dumneavoastră, deci nu mă interesează. Acum să-mi dați și mie un sfat, doamnă. Da. Poate găsesc în altă parte. Deci e vorba, eu am nevoie, eu am un șarpe constrictor și aș avea nevoie, vă dați seama. Da, vă dați seama, căutați pe stradă pisoi bolnavi care trebuie eutanasiați. La revedere. Bună ziua, doamna. Am revenit cu telefonul, cu pisicile. Nu vă supărați, sunt la serviciu, am treabă, n-am voie să vorbesc la telefon. A fost telefonul o farsă. Telefonul sub urmărire, să știți telefonul dumneavoastră, nu mă mai agresați. A fost o farsă de la radio... Da, ascultăm 3 oameni telefonul dumneavoastră din birou ca să am și martori. Ce doriți? Deci, Daniel Buzdugan sunt de la Radio 21. Da. A fost o farsă. Lumea e plină de nebuni și că ar fi bine ca cu șarpele Bo al dumneavoastră cu tot să vă internați, să vă dea o celulă specială. Adică m-am supărat, să știți. Acum mi-a venit râsul, știți? Da. Și râdem toți aici, dar m-am cam supărat pentru că, știți, lumea e plină de oameni țigniți. Sigur, și noi suntem țigniți că avem hobby-urile noastre, dar asta a fost foarte, foarte haioasă treaba. Da, bine, stați liniștită, că n-am niciun șarpe. Nu, dar chiar dacă ați fi avut, luptam aici ca să-mi apăr pisoi. Păi da, cum să vină șarpele peste noi? Bine, domnul Buzdugan, bine. Ce pisici sunt alea? Nu contează, cum a spus dumneavoastră, mâța-i tot mâță. Eu nu mai comentez atunci. Nu, că poate lumea o să asculte la radio și o să zică, domnule, vreau și eu o pisică dintre aia. Pisici rusești, nu? Albe. Nu, lăsați, că sunt destui doritori și pasionați de rasă. Nu trebuie să ne facem reclamă și pe calea asta. Vă mulțumesc oricum. Salut! Bună! Claudiu, sunt prietenul lui Dan. Dan, prietenul sormea. Da, exact. Ești tipul de astă vară cu care mi-ești în club, nu? Da. Bună. Mi-ai luat numărul atunci. Nu mai sunat. Nu te-am sunat pentru că știam că ești cu Mircea și n-aveam chef să mă bag. Oricum nu mai vorbesc, eu nu mai sunt cu el.
Da, știu, am aflat. Da? De unde? Am aflat și se vorbește urât în oraș despre relația voastră și mai ales despre tine. Tu i-ai fi pretins ceva lui, că i-ai cerut nu știu ce lui... Da. E faza cu sarcina, că i-am cerut bani, că sunt însărcinată, i-am cerut bani ca să fac avortul și nu sunt însărcinată. Asta a fost o vrăjeală, am vrut să mă răzbun pe el. Nu sunt însărcinată, de unde atâta? El a fost un nenorocit, a cheltuit o grămadă de bani pe gagici, pe fete, pe alea și am vrut să stoc și eu niște bani de la el. Deci tu nu ești însărcinată cu el? Nu mai spun să fiu însărcinată, nu sunt. Toată lumea așa spune, că el s-a... Toată lumea așa spune, normal că lumea spune. Da, eu i-am spus după o lună cam așa, l-am sunat și i-am zis că sunt însărcinată, dar nu e adevărat. Eu i-am zis așa ca să stoc niște bani de la el. Pe o panoramă de om. Crede-mă, deci nu e momentul și nu e genul de om cu care să faci chestia asta, că e păcat, adică e... Ce păcat că el și-a bătut joc de mine, eu nu permit așa ceva. Păi cum, el cheltuie bani pe vagabante și așa și își bate joc de mine, adică a făcut-o cu mine și pe urmă m-a lăsat, adică cum vine asta, eu nu sunt bătaia de joc a nimănui. Și faza cu sarcina a fost așa de răzbunare. Tu nu ești însărcinată cu el în momentul ăsta? Nu sunt însărcinată cu nimeni, nu. Chiar eu țin așa la tine și mi-ar părea rău să aflu că tu ești însărcinată și de îndrăgostit de ăsta și... Nu stai liniștit, nu. Deci îndrăgosteala de el mi-a trecut, după ce fază mi-a făcut... Dar ce ți-a făcut? M-a folosit, s-a culcat cu mine și pe urmă m-a părăsit, așa, dar ce e asta? Eu nu sunt bătaia de joc a nimănui. Ți-am zis că ăsta a fost și motivul pentru care l-am fraierit și am zis că sunt însărcinată și am cerut bani pentru avort. Și el a pus botul? Păi normal că a pus botul. Și acum urmează să-ți dea bani sau... Păi m-a tot sunat maică-sa de vreo 2 ori și m-a întrebat dacă e adevărat că fiul meu ar fi și a zis că o să-mi dea niște bani. Tu i-ai cerut banii lui, nu? I-am zis lui și el a zis maică-si. I-ai cerut 5.000 de euro? Hai mă, cum să cer 5.000 de euro? Ești nebun la cap. Doamne, cum să cer 5.000 de euro? Nu, n-am cerut atâta. Nu, 1.000 de euro am cerut. Cât? Doar atât, 1.000 de euro, atât am cerut. Băi, deci crede-mă, deci toată lumea știe în oraș că tu i-ai cerut 5.000 de euro. Băi, ce panoramă, ce mincinos. Nu mă, cum să cer 5.000 de euro, dar ce ai? Cine îmi dă mie atâta? Nu mă, ce ai? 1.000 de euro, atât am cerut. Am vorbit cu măsa și am zis, doamnă, dacă vrei să fac întrerupere de sarcină, îmi dați bani. Dar măsa a pus botul? Măsa? Cum să nu? Băi, deci măsa e disperată, știi ce e aia? Deci dacă mai vorbeam mult cu ea, dacă mai întindea mult coarda, cred că obținea mai mult de 1.000 de euro. Băi, e disperată femeia. Vorbesc serios, era terminată femeia. Mircea cum a pus botul? Ei, cum a pus botul? I-am dus un test de sarcină. Ce ai făcut? I-am dus un test de sarcină, ca să-i arăt că sunt. Păi bun, și dacă nu ești însărcinată, cum naiba l-ai prostit? Păi am dus un test de sarcină și l-am desenat cu carioca. Era colorat cu carioca. Ce ai făcut? L-am colorat cu carioca, mă, ce ai? Să-mi bat piciorul dacă nu ești dusă cu capul, frate. Da, mă, da, și acum aștept să-mi dea măsa bani. Ție nu ți-e rușine așa un pic să ceri bani? Adică de ce să-mi fie rușine? Dacă el și-a bătut joc de mine. Tu de ce mă iei așa? Tu ești de partea lui sau cum? Tu să ai mare tupeu să faci chestia asta. Ce faci acum? Ții cu el sau... Care e? Pana mea, s-a întâmplat. Tu ai vrut să accepta de bunăvoie, că nu te-a violat. Te-a violat? Nu m-a violat, dar doar a vrut să se culce cu mine și atâta tot. După aia mi-a dat papucii. Ce, asta e relație? Sau înaintea că vreau să avem o relație serioasă, cu nu știu ce, bla bla bla, până a ajuns în punctul culminat și după aia mi-a dat papucii. Seamănă prostituția asta, adică, pana mea, te-ai dus cu un bărbat și de acum, frate, dacă nu mai vrea să te ia de nevastă... Mă, dar stai puțin, ce vorbești tu așa? Și ce vrei, mă, să fac? Să mă duc la el, să-l aplaud, să-l pup, ce să-i fac? Zi și tu, na. Tu nu i-ai cerut 5.000 de euro? Nu i-am cerut, mă, 5.000 de euro. Ce ai? Cum să-i cer atâta? Pe bune? Deci tu nu i-ai cerut 5.000 de euro? Nu i-am cerut 5.000, am cerut doar 1.000, tot. Și el a zis măsa ca să-i dea banii. Eu am înțeles că măsa te-a înregistrat. A, da? Ia uzi. Nu mai înțeleg nimic, la început vorbeai altfel, acum ești altfel. Mă mir și eu de ceea ce faci tu, adică de tupeul pe care l-ai și... O, băieța, stai puțin, păi și acum ce faci? Mă iei și tu la ture? Adică ce e asta? Ce înseamnă asta? Te-a pus el să mă sun sau ce? Care-i problema? Ți-a zis unul pe aia, fă mișto de ea, ia-te de ea, care-i șmecherea zi? Daniel Buzdugan, sunt de la Radio Zu și a fost o farsă. Vai, domnule. Tu m-ai sunat 2 zile la rând și te-ai dat drept măsa lui amărâtul ăla? Nu știu ce să zic, adică... Nu știu, eu îmi cer scuze dacă am vorbit urât, dacă așa... Deci nu știu ce să mai zic, nu e adevărat ce s-a...
ce am vorbit, ce... N-aveam de gând să mă duc peste ei, să le cer bani, deci doar am vrut să-i păcălesc, atâta tot, să-i sperii puțin, să-i păcălesc, nu... Te-ai supărat că te-am sunat și ți-am făcut farsă? Pe tine n-am de ce să mă supăr. Să te asculți la Radio Zoo. Bine, am să mă ascult. Dacă difuzezi materialul la Radio Zoo și nu spun numele tău și vrei să ștergi ceva din convorbire și... Ce să ștergi, mă, nu ștergi nimic, asta... Nu e adevărat nimic, nici chiar nu voiam să le cer niciun bani, ți-am zis. A fost doar o păcăleală, atât. Să nu mai faci dintre astea, că este urât din partea ta și poți să o Dale Bahtalu, sunt directorul G la Teatru Bascalu 0 Barat G București și vă invit să vedeți spectacolul Șatra cu Triej G o creangă. Dați badul și mergeți și vedeți spectacolul, că dacă nu, să aveți parte de ce aveți pe casă. Sunteți grădinița 120? Da, Cu doamna directoare, vă rog. la telefon. De la Teatru Masca lui Zero. Noi am putea veni la dumneavoastră cu un spectacol. Este un spectacol Ion Creangă, Șatra cu Trăiezi. Aveți aprobarea inspectoratului? Da, noi colaborăm cu inspectoratul. Că cei care vin la noi în unitate trebuie să aibă aprobarea doamnei inspectoare de la sectorul 1. Da, doamna directoare, dar ar fi bine ca copiii dumneavoastră să cunoască povestea Șatra cu Trăiezi. Le-a spus-o cineva? Pe ei normal copiii știu povestea. Spuneți-mi cât costă la noastră biletul. 15.000. Da, și la noastră cum prezentați acest spectacol? Actori îmbrăcați, că de exemplu am teatrul care îmi prezintă niște spectacole foarte frumoase. Ei sunt personajele, nu vin cu păpuși sau cu asta. Da, să știți că la noi în spectacol, în Șatra cu Trăiezi, sunt eduții, sunt vii. Animale vii? Da. Da? Deci chiar cu eduții jucăm și care sunt foarte dresați. Interesant. Eu aș putea să vă dau un eduț la telefon să vedeți cât de dresat este și cum răspunde la comenzi. Dumneavoastră îi spuneți un număr și el numără în funcție de comanda pe care o primește. Da. Așteptați un pic să vă dau un eduț la telefon. Mircea, adu eduțul care a intrat în spectacol ieri, adu la telefon încoace un pic. Da, dar n-are sens să aduceți. Numai să vorbiți un pic mai tare, să vorbiți un pic cu el, să-l mângâiați, să-l întrebați eventual cum... Ce pot eu să-i spun prin telefon? Ce pot să-i spun eu prin telefon? Alintă un ied în telefon. Da, îl alintați, îl întrebați cum îl cheamă și o să vedeți că vă răspunde de la 1 până la 5, că nu știe mai mult. Ce să-i spun? Nu știu. Da, ce să-i spun? Ce să spun? 1, 2, 3? Întrebați-l ce face, cum se simte, vorbiți un pic cu el. Ce faci? În numără, ia zi, 3. Da? Da, de 3 ori. Da, de 3 ori. Mai spuneți un caz... Nu, lăsați, numai că nu am timp de așa ceva. Încă o comandă, spuneți un alt număr, să vedeți cât este de inteligent. Alo. Ne, n-am ce să-i spun, nu știu să vorbesc cu el. Nu mi-l mai dați, fiindcă nu știu. Un singur număr, doamna directoare, eu nu știu să vorbesc cu el. Îi spuneți 5 sau 2? 5 1 6. Da. L-ați auzit? Da, am auzit. A executat comenzile sau ce s-a întâmplat? Da. Doamna directoare, cum facem? Deci, joi. Da, joi, nicio problemă, joi. Teatru Masca lui Zero prezintă spectacolul Șatra cu Trăiezi de Ion Creangă la grădinița dumneavoastră, joi la ora cutare. Repetați, Teatru Masca lui Zero. Teatru Masca lui Zero. Teatru Masca lui Zero. 01 tu sau scris cuvântul 0? Scris cuvântul 0. Teatru Masca lui Zero prezintă spectacol Șatra cu Trăiezi de Ion Creangă. Grădinița 100. Domnul director vrea să vorbească cu dumneavoastră. Da. Bună ziua! Daniel Buzdugan, sunt de la Radio 21. A fost o farsă. Da, mulțumim. Bine, am înțeles. Bună seara! Sunt de la salonul de frumusețe. Ce salon de frumusețe? Salonul de frumusețe unde aveți abonament. Așa. Doamna Oara? Da. Aveți abonament la noi. Da, spuneți ce s-a întâmplat. Voiam să vă întrebăm de ce n-ați mai venit. Am avut niște probleme. N-am avut timp să trec pe la sală. De ce, a expirat abonamentul sau ce s-a întâmplat? Așa, când ați mai trecut pe aici, știu că veneați destul de des și... Da, doamnă, dar n-am mai avut timp. Dar nu s-a întâmplat nimic, nu? Adică n-ați avut probleme cu angajații, cu ceva, o problemă pe care... Nu m-a deranjat nimeni. Pur și simplu n-am avut timp să mai trec. Am treabă, am treburi de mele, nu mai trec așa des pe la sală. Dar au fost incidente? Ce fel de incidente? La ce vă referiți? Ultima dată când ați fost la noi, vă mai amintiți ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Nu vă mai amintiți?
Nu. Ați avut probleme în solar acolo? Adică ați... Nu, doamne, mi-a făcut programul obișnuit de 9 minute, n-am avut nicio problemă. Ce probleme am? Că am înțeles că ați stat mai mult de 9 minute. Până m-am schimbat, până m-am șters eu puțin acolo. Eu cred că dumneavoastră știți despre ce este vorba și poate nu îndrăzniți. Poate ne explicați dumneavoastră despre ce este vorba, că eu nu știu despre ce este vorba. Chiar mă țineți din timpul meu și spuneți-mi mai exact. Mai exact, în ziua respectivă când ați fost dumneavoastră, după ce ați plecat dumneavoastră, noi am sesizat un miros urât acolo în cabină. Păi și ce asta înseamnă că era de la mine? N-am înțeles. Vreau să vă întreb dacă dumneavoastră ați avut probleme, poate ați avut diaree. Doamnă, dar dumneavoastră sunteți sănătoasă la cap? V-ați scăpat cumva pe dumneavoastră acolo la solar, în solarul respectiv? Dumneata ești tâmpită la cap, cum adică să mă scap pe mine? Dar ce am 2 ani? Colegile mele au sesizat un pic mai târziu. A venit o clientă care n-a putut să mai stea acolo din cauza... Poate a intrat o fată de acolo, poate a intrat o clientă și s-a căcat de acolo. Ce, trebuie să fi fost eu? Vă rog frumos să vorbiți politicos, da? Deci noi am găsit... Dumneavoastră mă luați că am făcut eu diaree acolo, păi cum să vorbesc politicos? Eu sunt o patroană, chiar mă tratați așa ca orice scursură? După ce ați plecat dumneavoastră, am găsit materii fecale în solarul respectiv în care ați fost dumneavoastră. Păi și? Păi nu aveți nicio dovadă că am fost eu. Cum? Nu aveți nicio dovadă că am fost eu. Avem dovadă, au fost colegele mele. Noi după fiecare clientă... Haideți, doamnă, haideți. Bine, bine. Așa, și ce s-a întâmplat acum? Plătesc vreo amendă sau ce? Nu, noi n-am mai putut folosi solarul. Trebuia să chemați o firmă de dezinfecție dacă n-ați mai putut să-l folosiți. Din bun simț, puteți recunoaște fapta aceasta? Da. Deci recunoașteți? Da. Cum s-a întâmplat, doamnă? Pur și simplu. Ce nu vi s-a întâmplat niciodată să vă apuce într-un loc public, atunci m-a apucat, domnule, de la temperatura aia, nu știu, m-a luat așa, de la stomac. Doamne, nu-i normal, dar sunt nevoi fiziologice. Am tras câteva vânturi și după aceea m-a luat diarea. Ce era să fac? Să ies în fundul gol pe acolo, să alerg către WC-ul, fiindcă așa vreți dumneavoastră, nu? Cum să vă dați drumul, doamnă, în cabina de solar? Doamnă, dacă acolo m-a apucat... Păi și nu vă este puțin o rușine obrazului? Mi-este rușine obrazului, dar ce vreți să fac acum? Să vin eu să strâng acolo, să dezinfectez eu, ce să fac? Bun, dar dumneavoastră știți ce ați lăsat după aia? Eu știu ce am lăsat. Mirosea îngrozitor. Noi nu am putut folosi solarul câteva zile. Am pierdut bani pe chestia asta. Dumneavoastră știți? Da, doamnă, și îmi cer scuze, dar nu știu ce să zic acum. Cu ce vă pot ajuta? Spuneți-mi. Doamnă, eu n-am mai pățit niciodată așa ceva. Eu nici atât n-am pățit așa ceva. Pentru mine scuzele sunt necesare, dar nu suficiente, doamnă. Eu 2 zile n-am folosit pentru că mirosea urât. Ce să fac? Vă recompensez. De ce n-ați spus în momentul când s-a întâmplat treaba asta? Eu am șters cu niște șervețele umede acolo, am dat cu parfum pe acolo, dar mai mult de atâta n-am putut să fac. Mi-a fost și mie jenă să mă duc la fetele alea să-i spun că m-a apucat cu fureala acolo, în solar. Ce v-a apucat? Cu fureala, doamnă. Cum mi-acoperiți mie dauna? Of, Doamne, și eu ce să fac acum? Ce a fost în capul dumneavoastră, doamnă, să... Doamnă, dar nu faceți mie acum lecții de morală. Pur și simplu s-a întâmplat. Mi-am cerut scuze. Ce să fac eu acum? Ce să vă zic? Ce să fac eu acum în situația asta? M-ați pus într-o situație delicată și pe mine. S-a întâmplat pur și simplu. Vă mai plătesc o ședință de solar sau nu știu cum să mă recompensez față de dumneavoastră. Să-mi spuneți și mie, să vă dau o sumă de bani sau... Păi că v-ați spus că sunt și eu patroană la rândul meu. Așa faceți și la serviciu? Vă apucă? Faceți pe dumneavoastră? Sunteți impertinentă chiar. V-am spus să-mi spuneți cât mă costă și ce trebuie să faceți să rezolvăm situația, că n-am timp să stau eu aici la telefon cu dumneavoastră la taclale. Mie mi-ați murdărit acolo aparatul solar, doamnă. Înainte de Crăciun vin tot felul de femei să se bronzeze, să arate bine. Mie mi-au scăzut încasările din cauza că dumneata ți-ai dat drum acolo. Acum țipați la mine degeaba. Eu să țip și eu în continuare, spuneți-mi soluția și gata, o rezolvăm. Iau filmulețul, că noi avem camere acolo. Iau filmulețul respectiv și vă pun... Dumneavoastră m-ați filmat? Dumneavoastră m-ați filmat acolo în solar? Noi am filmat ce s-a întâmplat acolo. Doamne ferește. Eu vă pun pe site-ul salonului nostru să vă vadă toată lumea, doamnă. Păi eu sunt patroană de firmă de confecții, am o anumită calitate, mă îmbrac într-un fel, am un anumit statut social, nu să mă puneți pe site, vă dau în judecată, punct. O să primiți citația de la mine, la salonul ăla de rahat. Dumneata mi-ai făcut salonul de rahat. Deja ne certăm degeaba, spuneți-mi cum procedăm, dacă nu vă închid telefonul nas. Recunoașteți că ați făcut așa? Am recunoscut odată, mi-am cerut scuze de deja mă călcați pe bătături. Știți,
multă treabă am eu acum, în momentul ăsta, cât vorbesc cu dumneavoastră la telefon. Da, eu cât am avut că am șters în urma dumitale, nu te-ai gândit? Asta e treaba dumitale, doamnă. Dar ce wc public acolo, doamnă? Vine oricine și apucă de area și face acolo pe solarul meu? 16.000 de euro mă costă solarul ăla. Cât o mașină mă costă? Spuneți-vă odată, că deja mă simt și eu prost, cred că vă simteți dumneavoastră prost. Nu mai rost să ne certăm, că Bun, e urât. hai să ne simtem bine atunci, doamnă, și să-mi achitați dauna. Cât costă? Vă costă toate ședințele pe care le-am ratat. Adică 2 sau câte? Cum 2, doamnă? Că v-am spus că 2 zile nu l-am putut folosi. Păi și în 2 zile câte ședințe de solar din ăsta puteți avea? Am pierdut 7 milioane de lei din cauza dumitale. Doamne ferește, doamnă, dumitare mi-e sănătoasă la cap. Mirosea acolo ca la porci mirosea. Și 7 milioane? Atâta am pierdut. 7 milioane? Păi 7 milioane sunt o grămadă de bani, doamnă. 2 zile la solar, 7 milioane. Nu e sănătoasă la cap, ai la prețurile de... Vino să-ți arăt încasările. Nu costă 7 milioane, 5 ședințe te-ai avut dumitale în 2 zile. Vii acolo și-ți faci nevoile în solarul meu. Acolo m-a apucat ce vrei să fac. Am recunoscut, văd că mă dai, vrei să mă pui pe site-uri, acum te dau în judecată. 7 milioane, păi plătesc 1 milion maxim. Păi cum 1 milion? Că a zis că sunteți patroană, femeie. Nu se dau pe prostii să dau 7 milioane pe un solar. Păi ce am înnebunit? Făcut... Nu, doamnă, o firmă de asigurări ceva. Găsiți dumneavoastră că sunteți patronă, nu? Să-ți fie rușine că... Da, și dumitale că vrei să jecmenești oamenii. Nu jecmenezi, dar e posibil, n-am mai... Eu am șters acolo foarte bine cu șervețele, am și parfumat, am dat cu de toate, că aveam un parfum scump pe care l-am dat pe solarul dumitale. 7 milioane și... Asta lăsați-mă cu 7 milioane, gata, am terminat orice discuție. Doar nu-s cretină să dau 7 milioane pe un solar. Bun, cât dați, doamnă? 1 milion, atât am spus că dau. E puțin, doamnă, 1 milion. E puțin, păi negociem acum, păi aici că ai pierdut 7 milioane. Acum cât dai, cât nu dai, ce suntem la bișniță? Haideți că m-ați enervat, m-ați scos din pepe. Atâta vreau să vă mai spun. Spune. Daniel Buzdugan, sunt de la Radio Zut. A fost o farsă. Cine a făcut fața asta? Cineva de la salon. Cine de la salon? Că nu are nimeni, nicio fată de acolo, numărul meu de telefon. E adevărat ce s-a întâmplat? Nu mai discutăm problema. Haideți acum, nu mai insistați. Nu insist, dar vreau să vă întreb dacă e adevărat ceea ce s-a întâmplat. Așa mai scos din pepe. Ce vrei să fac acum? E prima dată când s-a întâmplat așa ceva? Normal, doar nu fac, mă duc la solar și îmi fac nevoile la solar. Voiam să vă întreb dacă nu v-a fost jenă după ce s-a întâmplat... Dar dumneata ești nesimțit? Păi, eu? Păi după ce că îmi faci, mă ții la telefon o zi întreagă, o oră mă ții la telefon, acum ce facem aici? Păi nu v-am întrebat așa, dar... Tu, lasă-mă face, mătii, mi-ai stricat toată ziua. Runa, sunt administrator la blocul 104, unde ați stat cu chirie la doamna Safta. Bună seara. Dumneavoastră aveați de plătit o anumită sumă la doamna Safta, la care a stat în chirie, da? Să plătiți întreținerea. Nu i-ați achitat suma respectivă, ea nu își permite să scoată din buzunarul ei suma respectivă. Înțeleg că sunteți într-o situație de mijloc, dar poate ar trebui să știți și dumneavoastră cu ce se ocupă doamna Safta. Eu am locuit în acel apartament timp de 6 luni. Eu pe doamna Safta am întâlnit-o de 2 ori de când locuiesc acolo, pentru că prietenul meu mi-a recomandat să mă mut acolo și el a luat contactul de la un alt prieten. Dumnezeu ei vrea să-și închirieze apartamentul. Ca atare, eu m-am mutat acolo fără să o cunosc în mod direct. Eu am văzut-o pe doamna Safta de 2 ori. Eu nu mă ocupam de plata, nici plata chiriei și nici plata întreținerii. Dar cine se ocupă? Prietenul meu se ocupa pentru că el a făcut această înțelegere cu doamna Safta. Prietenul meu. El mergea și dădea banii. Da. Dar eu m-am văzut de 2 ori cu doamna Safta în viața mea, când nu era prietenul meu în oraș și a trebuit să mă văd eu să-i dau banii. Bun, această datorie a dumneavoastră către doamna Safta există. Și dacă eu trebuia să achit suma asta, tot nu achit. Îmi pare foarte rău că sunteți pus în această situație, dar eu nu achit așa ceva. Eu am locuit în apartamentul ăla cu încredere, am crezut că e locul meu, locul unde eu stau când vin de la muncă și de fapt era locul unde doamna Safta avea întâlniri amoroase. Doamna Safta, proprietarea apartamentului, care în lipsa mea avea... Păi doamna Safta este o femeie căsătorită și o femeie care are venerabilă vârstă de 65 sau 66 de ani. Domnul administrator, așa cum sunteți dumneavoastră surprins, ar trebui să știți că eu am fost de 1000 de ori mai surprinsă când am găsit-o pe masa din bucătărie într-un moment de maximă tandrețe cu un domn. În casa pentru care plăteam chirie.
inventați lucruri sau... Dacă nu îmi dați credibilitate și dați doamnei Safta, atunci să rezolvați cu doamna Safta și pentru întreținere. Una peste alta, nici contract nu aveam cu ea. Nu aveați contract de închiriere? Nu aveam contract de închiriere. Nu vine să cred. Eu vă înțeleg că nu credeți, dar eu am văzut cu ochii mei. Ce dovadă mai bună îmi trebuie să îmi dau seama că nu vreau să mai am vreodată vreo legătură cu apartamentul ăla, cu doamna aia, cu Dar aia. ce s-a întâmplat? Eu am venit într-o zi de la birou, mai devreme, am intrat foarte bine în apartamentul pentru care mi se plătea chiria, am auzit niște zgomote și când am intrat în bucătărie, ușa nu era de tot închisă, era întredeschisă, doamna Safta, pe masa din bucătărie, mă scuzați că mă exprim atât de vulgar, era crăcită ca la ginecolog. Așa și? Împreună cu acel domn, pe masa unde eu mănânc, și nu pot să spun acum ce făcea. Ce făcea? Adică ce... Așa cu ăla. Cum? Să coțăia cu ăla. Pe masa din bucătărie unde eu mănânc, de fel, nu pot să cred că pe masa unde eu veneam și mă așezam relaxată să mănânc, se întâmplau astfel de lucruri și tind să cred că nu este pentru prima dată. Am avut suspiciuni că cineva mai vine în apartamentul ăla, bănuiam chiar pe prietenul meu. Eu când plecam din casă făceam patul, găseam uneori lucrurile deranjate, mă gândeam poate în graba mea să plec la muncă de dimineață. N-am întins cearceaful cum trebuie, dar am omis, am lăsat pe acolo un pic dezordonat. Mă gândesc numai la serile după ce veneam de la muncă și stăteam în bucătărie și îmi puneam capul pe masă să mă odihnesc. Pe masa unde am găsit-o pe doamna Safta crăcită. Pentru ce să plătesc, domnul administrator? Pentru apa pe care o fi consumat doamna Safta să se spele în urma... Pentru ce? Că vă dați seama, venea în casa aia, făcea ce făcea acolo, folosea dușul, folosea apă și prosoapele mele, nici nu vreau să mă gândesc. Că doar nu venea cu prosoapele ei de acasă. Ce să plătesc? Eu nu plătesc nimic. Ați vorbit cu ea? Eu ce să vorbesc cu ea? Eu când am văzut lucrul ăsta am rămas blocată pentru câteva secunde și apoi am trântit ușa după mine, am fugit, am dus în parc, am stat și am plâns, nu știam sincer cum să reacționez. L-am sunat pe prietenul meu că nu era în oraș și n-am mai dormit acolo în seara aia. Am dormit noaptea aia la o prietenă, apoi m-am dus să-mi iau lucrurile și gata, nu vreau să mai aud de nimic. În momentul când ați plecat de acolo, n-ați luat legătura cu doamna Safta? Cum ați părăsit apartamentul? Cheia respectivă sau... Eu am lăsat cheia la o vecină. De când am plecat am vorbit o singură dată cu doamna Safta. I-am spus că i-am lăsat cheia la vecină. N-am vrut să aud nicio explicație, nimic. În schimb, ea s-a chinuit să-mi explice că are o problemă cu soțul, că e un nenorocit, că o chinuie și a avut și ea un moment așa de scăpare cu băiatul ăsta, care nici nu știu cum să-l numesc, domnule. Știți cum arăta? Avea față de curățat haznaua, mă scuzați. De vârsta ei sau? Nici de cum. Doamna Safta are 60 de ani, mă îndoiesc că găsea ea unul pe măsura ei să aibă aceeași vârstă. Nu, era cu mulți ani mai tânăr decât ea. Dar un amărât, probabil. Știu eu acum ce-o fi și ăla. Un boschetar. Cine s-ar preta să facă așa ceva cu cineva ca doamna Safta? Eu am înțeles, lucrurile pentru mine sunt clare. Nu vreau să plătesc nicio rescanță la nicio întreținere, iar de doamna Safta nu vreau să mai aud nici cum. Eu am vorbit am luat legătura cu ea și mi-a zis că ea nu are bani să plătească restanța respectivă. Mi-a zis că a avut o fată și a plecat, adică nu i-ați plătit nimic și acum am înțeles... Să se reprofileze, să caute alții care nu sunt boschetari, care o răsplătesc pentru activitățile ei. Chiar nu mă interesează, pe mine mă interesează să recuperez banii respectivi și părerea mea ar fi, nu știu, să luați legătura cu ea pentru că vrea să anunțe la poliție, vrea să vorbească cu polițistul Spune, domnule, la poliție, dar să suneți, ce nici n-a avut contract cu mine. Păi n-a avut contract, dar v-au văzut vecini acolo. Cred că de câteva ori și eu v-am văzut la parter acolo când ați trecut de... Eu plecam dimineața, veneam seara. Ar fi bine să luați legătura cu ea, să stați de vorbă cu ea, să vă înțelegeți asupra acestui aspect. Nu vreau să mă gândesc ce s-a întâmplat în casa aia, în patul unde eu dormeam, pe masa unde eu mâncam și nu vreau să știu ce boli pot să iau de la doamna Safta. Nici nu vreau să-i aud vocea. E contagioasă. Bună ziua! Bună ziua! Am găsit anunț în ziar. Ce vârstă aveți și cu ce vă ocupați? Văd, scrie aici, venit substanțial 1500 de euro, studii superioare, București. Am terminat facultate de științe economice, aștept să mă angajez. Am fost plecat în străinătate, în Germania și... Am înțeles, aici nu este vorba de angajare, este colaborare, de fapt se ajunge la o afacere personală. Nu știu dacă e ce vă trebuie dumneavoastră acum. Eu am făcut și striptease, am dansat într-un bar, deci sunt de la Chișinău. Deci este activitate multilevel marketing. Ce?
Multilevel marketing se cheamă, este... De trafic de carne vie, de asta sau ce? Nu, nici vorbă. Noi dăm informația despre produsele firmei americane cu care colaborăm și suntem răsplătiți. Nu știu dacă vă avantajează așa o activitate. Și eu ce trebuie să fac? Să vorbim despre firme, despre... Cui, doamnă? Mie îmi spuneți cui și eu duc. Păi aia e cunoștințelor dumneavoastră, da. Păi eu am la Chișinău o grămadă de cunoștinți, băieți care se ocupă cu aduc mașini din Germania. Puteți să veniți marți la o prezentare la 5:30? Ce trebuie să fac eu ca să câștig banii ăștia 1500 de euro? Păi, dar nu se câștigă treptat, am spus progresiv, da? Începeți cu câteva milioane, zeci de milioane și se ajunge la sute de milioane, așa e. Produsele sunt de sănătate pe bază de aloe vera. Am înțeles, deci băieți care știu eu sunt recuperatori, adică care are datorii la persoane și nu... Și eu pot să grăiesc cu ei, adică în momentul când se duc să obligi pe cineva să cumpere produsele este, nu? Nu se pune așa problema, de-aia vă invitam la o prezentare, că nu se poate prin telefon. Am înțeles, și unde să vin, doamnă? Notați? Da. Lângă Piața Romană, știți unde e Piața Romană? Da, chestii, unde Nicu Alifantis, unde cântă el acolo cu Piața Romană la parter sau... Acolo, da, acolo este intersecția. Eu am nevoie pentru cetățenia românească și se poate lua, adică să mă luați în spațiu să mă... Nu. Păi de ce eu vă fac produsele astea, vi le vând, câte vreți dumneavoastră, vi le vând și matale să mă luați în spațiu, adică să am un domiciliu stabil. Nu, pe da, de unde să vă luăm în spațiu? Nu se adică poate. să stau la matale acolo, să treceți, dacă vine cineva și mă întreabă, da, băiatul ăsta stă la noi, îl cunosc, e băiat cu mine. Nu ne complicăm un pic. Eu am băieți care vin la Chișinău, aduc mașini din străinătate, deci le fură și fac ei, dar cum așa, cu acte face acte după aceea și le vinde. Mai sunt și recuperatori care îi strângi de gât pe ceea care n-au, eu ți-am împrumutat matale niște bani, da? Haideți, și matale nu ai pus să-mi dai bani înapoi. Eu vorbesc cu recuperatorii și recuperatorii, eu îi cunosc băieți de mine și poate să cumperi care băieți bani, deci nu spune problema de asta. Nu știu, deci fără obligații de luat în spațiu. Și nesnie, adică eu îți vând matale produs și matale nu m-a ajuns pe mine o lecuță. Marți la 5:30. Și matale și funcție aveți acolo? N-are importanță ce funcție am. Păi dacă vin acolo, eu bat la ușă, ciocănesc la ușă, cioc. Nu, este la sala de festivități, e prezentare cu multă lume. Doamne, eu nu vreau cu lumii mult, că poate mă recunoaște careva și n-am treburi eu de astea. Atunci îmi pare rău. Nu-mi place publicitatea asta, adică să mă știe lumea, să mă asta, că eu nu am nevoie de asta. Eu vin și fac treaba, adică vin să-mi dați produsele mele și eu mă duc și le vând, le valorific. Aveți un celular ceva? 4 celulare am și de Chișinău, am și de Rusia și de tot ce... un celular aici ca să vă pot găsi. Dar dați-mi matale numărul de telefon al noastră. Păi l-aveți iar, nu l-ați luat de acolo? Aia matale asta? Da. Deci eu când ajung la ușă îți dau un bip. Coborâți matale în stradă și mă vedeți? Nu. Am o cășiulă de iepure neagră. Nu, lăsați. Alo? Haideți că... Doamnă? Nu putem colabora. A fost o farsă, doamnă, Daniel Buzdugan, a fost o farsă. Nu știu ce să vă zic. Nici nu știu acum dacă nu-i farsă sau... Sănătate multă. Da? Bună ziua, cu cine am onoarea să discut? Cu cine pot să discut? Ambasada Republicii Moldova. Cine anume? Ambasada Republicii Moldova suntem. Da, mă rog, am primit un telefon de aici de la dumneavoastră, o farsă și nu s-a prezentat decât ca virgulă Daniel Buzdugan, dar bineînțeles că înțeleg acum că nu era... Cred că este șoferul nostru. Vitali, davai, știu et. Că e problema? E de telefon. Stați 2 secunde că vi-l dau un pic la telefon. Vă rog. Bună ziua, da. Păi ați vorbit acum câteva minute cu mine. Nu știu cu cine eu grăiesc. Nu contează cu cine grăiesc, mi-ați făcut o farsă adineauri, nu? Cine eu? Da, dumneavoastră, de la acest număr de telefon. Sunt șoferul, doamne, de la Ambasada Republicii Moldova. Ce se întâmplă? V-ați dat drept Daniel Buzdugan adineauri. Nu vă gândiți că... Eu am sunat și am găsit aici anunț și am zis că câștig 1500 de euro. După aceea v-ați dat drept Daniel Buzdugan, da? Da. Ce să vă mai zic acum? Bine. Aici e Radio 21 și Daniel Buzdugan sunt. Da, ok. Înțeleg, da. Bine, sănătate. Domnișoara Bianca, sunt redactorul șef de la revista Colivia, dacă ați auzit de revista aceasta. Mama mea o citește. Noastră ați răsfoit vreodată revista Colivia? Foarte rar am avut ocazia. Eu am numărul de telefon de la o cunoștință care mi-a dat portofoliu cu pozele și mi-a plăcut tare mult și mi-aș dori ca să te pun pe revista Colivia, să fii pe copertă și să participi la o ședință foto pentru revista noastră. M-ar interesa. Ai mai pozat? Da, sunt model de 2 ani. Am mai pozat pentru alte agenții. Nu vreau să apar dezbrăcată. Cel mult în costum de baie. Vi s-a mai cerut să pozați dezbrăcată? Da, mi s-a cerut, dar n-am acceptat.
doar în costum de baie. Această ședință foto este evaluată la 500 de euro, atât aveți primi. E bine. Avem și noi niște condiții, trebuie să pozați în condițiile noastre. Ce condiții aveți? Dacă ați spus că nu pozați dezbrăcată, s-ar putea fără sutien? Se poate, cred. Depinde de preț. 500 de euro. Dacă vreți să pozezi fără sutien, ar trebui să fie mai mult de 500 de euro, nu? Atât avem noi în buget. E bine și 500 de euro. Deci fără sutien se poate, da? Da. Ăsta este bugetul, 500 de euro, mai mult nu avem cum să scoatem. Eu accept 500 de euro, dar să nu mă puneți să-mi dau și chiloții jos. Fără sutien și atât. 500 de euro. Filmarea va avea loc în parcul Herăstrău, va fi undeva pe înserat și o să fiți îmbrăcată puțin mai sumbru, dacă știți ce înseamnă să fiți. Da, știu ce înseamnă. Ce înseamnă să fiți îmbrăcată sumbru? Știu ce înseamnă sumbru, mai subțire, mai subțirel. Da, bravo, mă bucur că știi lucrul ăsta, pentru că chiar îmi făceam probleme, că sunt foarte multe manechine cu care am discutat și care habar n-aveau ce înseamnă să fii îmbrăcat sumbru. Știi ce se spune despre manechine? Nu prea știu multe cuvinte ele. Nu sunt eu chiar așa de proastă. Cum? Nu sunt eu chiar așa de proastă. Mi-am dat seama. Veți fi îmbrăcată sumbru și veți sta întinsă pe o năsălie. Cum năsălie? Nu știți ce înseamnă năsălie? Nu știu. E ultima modă de paturi, e ultimul răcnet în domeniu, ca să zic așa. O să stați întinsă pe acea năsălie. Da. În jurul noastră vor fi prapuri, prosoape, multe lumânări. Aveți probleme cu fumul de la lumânări? Nu, că eu sunt fumătoare și sunt fumătoare. Nu am probleme cu fumul. O să stați acolo întinsă pe năsălie, dacă n-aveți nimic împotrivă. Nu am nimic împotrivă. 4 băieți o să vină să ridice năsălia și o să fiți cărată în spate de 4 băieți. Și cum o să fie? O să fiu cărată de mâini și de picioare de cei 4 băieți? Nu. Năsălia respectivă va fi cărată cu tine de 4 băieți. Filmarea o să aibă loc în parcul Herăstrău. Și dacă o să fiu așa îmbrăcată mai sumbru, nu o să-mi fie frig. Cum o să fie filmarea asta? Nu o să fie seara, o să fie... Păi o să fie seara în luna noiembrie. Și nu o să fie prea frig. E vorba de maxim jumătate de oră. Și cum o să apară îmbrăcată? De unde o să iau hainele? Hainele o să le iei de la o casă de modă. Ai un pic să notezi? Da. Casa de modă. Da. Morto Aest. Din București. Tu ești epilată? Da. O să trebuiască o epilare totală, deci o îmbălsămare cosmetică la salonul Mortadela din București. Salonul Mortadela, da. Acum important e ca tu să vorbești cu cei de la agenție, să le povestești toate lucrurile astea. Da, o să vorbesc cu ei. Și dacă nu ai înțeles, te rog să mă întrebi. Ai înțeles? Da, am înțeles. Am înțeles tot. Ai putea să-mi repeți, să-mi povestești? Deci hainele o să le iau de la salonul Mortadela. Mortadela este salonul de îmbălsămare. Notează-ți acolo, salon de îmbălsămare Mortadela. Salonul de îmbălsămare. Casa de modă ai reținut-o? Da. Cum m-ați spus că se cheamă? Morto Aest, da? Așa se cheamă. Morto Aest, da. Să le explici despre filmare. Este foarte important că poate n-acceptă să stai întinsă. Să fie întinsă pe... Ai reținut unde o să stai întinsă, nu? Da, pe nasolie. Nu pe nasolie, pe năsălie. 4 băieți te vor căra în spate și vor fi prapuri, lumânări în jurul tău, pomeni, câteva pomeni și câteva prosoape. La un moment dat o să te ridici de pe năsălie, la sfârșitul shootingului, îți dai hainele jos și o să rămâi în chiloți și fără sutien. Am înțeles, așa o să fie. Vor fi mai multe pomeni acolo în jurul tău, pomana porcului, că asta este ideea, că vei apărea în revista Colivia în decembrie. Da. Și se va numi pomana porcului. Da, am înțeles. Adică o să fie și un purceluș acolo pe lângă năsălie. Chestie mai alegorică. Da, mai de sezon. Exact, de sezon, da? Da, am reținut. Tu ai mai stat vreodată pe năsălie? Nu știu, poate am mai stat și nu am știut. Nu, cred că am mai stat. Bianca? Da. Sunt Daniel Buzdugan de la Radio 21 și toată chestia asta a fost o farsă. Da. Ce ați vrut să dovediți cu asta? Că manechinele sunt proaste? Nu, pur și simplu așa. Dacă cei de la casa de modă Morto Aest, dacă ar vrea să colaboreze cu tine, s-ar putea? Ai fi interesată? Da, nicio problemă. Primăria, vă rog, da. Inginerul Ion Andreescu de la Agenția Națională a Locuințelor din București, cu domnul primar, dacă este. Nu, este domnul primar, este în teren, vă rog. Dacă este foarte, foarte important, îmi puteți lăsa mie mesajul și îl voi transmite. Doar cu mobilul, un număr de telefon? Nu, la
ore chiar aici l-a încărcat, este pus de dimineață, se încarcă mai greu la dânsul mobilul. Puneți mai repede că uitați, am niște oameni care trebuie să treceți la subiect, vă rog. Spuneți-mi dacă aveți mulți tineri care așteaptă o casă. Din 92 avem cereri, domnule, vin oamenii la noi, știți cum, nu mai știu ce să facă săraci, vin cu jalba la noi, nu știu ce să mai facă. Unii au și depășit 35 de ani, deci au pierdut trenul. Chiar domnul vice vrea să vă sune, să ia legătura cu cineva de la agenție, să vedem cum facem, dacă pentru cei care au depășit vârsta, dacă se mai poate rezolva ceva. Doamna secretară, eu am o veste bună. Am dorit noi vești bune, dar poate cine știe, așa. Avem o finanțare externă pentru orașul dumneavoastră. Dumneavoastră puteți să rețineți lucrurile astea, că sunt foarte importante și vreau ca mâine să discut cu domnul primar. Îmi dau toată silința, hai să vedem. Da. Cum a spus că vă numiți? Ion Andreescu. Domnul Ion Andreescu. Director de brand la Agenția Națională a Lecuințelor. Deci nu locuințelor. A lecuințelor, am înțeles. Cum? Lecuințelor. Proiectul se numește Tinerețe vezi cum ești, unde oare te grăbești. E frumos sloganul. Da, e din Eminescu. Da. Cunoașteți versurile? Da, cum să nu cunoașteți? Pe Eminescu, ar fi o rușine să nu știm toate. Sunteți de profesie filolog? Nu, eu am terminat mașini unelte, dar asta nu înseamnă că nu știu și eu o poezie de Eminescu. Dar unde ați făcut facultatea? Pe aici, pe la noi. La Iași? Da, la Iași. Să trecem la treabă. Noi construim la dumneavoastră în oraș 30 de căsuțe vocale pentru tinerii până în 35 de ani. 30 căsuțe vocale. Cum? 30 căsuțe vocale. Cu 2 camere, plus mansardă și garaj. Astea sunt opționale. Prețul chip e de 15.000 de euro. Mai puțin, deci căsuțele vocale sunt până în 35 de ani, da? Și celelalte, că mai avem niște case mai mari, se numesc case tip toleranță. Cu 4-5 camere sunt pentru tinerii care își permit ceva mai mult, deci care au ceva bani în buzunar. Da, deci case toleranță. Casele de toleranță sunt rustice și pot să aibă pe lângă ele niște dependențe. Grajd, că sunt unii care vor să-și facă herghelie, vor să-și facă așa. Unii care vor să mănânce ecologic și atunci își mai pun pe lângă casa aia de toleranță și o poiată sau cocină, pentru purceluși. Deci sunt unii care, dom'le, eu fac o microfermă acolo pe lângă. Asta cu cocina de porc și cu astea numai la casele de toleranță, la căsuțele vocale nu avem. Știți că vreau să notez corect și să pun la domnul primar pe masă. Toate aceste cereri trebuie trimise la București, la Agenția Națională pentru Lecuințe. Aceste cereri completate trebuie trimise la Agenția Națională a Lecuințelor. În final, aș vrea să-mi faceți asta un rezumat așa pe scurt. Eu mi-am notat așa, de la agenția, că am fost contactată de la Agenția Națională a Lecuințelor, care ne va oferi un program care va cuprinde 30 de căsuțe vocale cu 2 camere, mansardă și garaj. Opțional mi-am scris eu aici. Da, exact, opțional astea. Prețul chip. Chip. De la chip cirip. Da, cu păsărelele. La 2, mi-am notat aici cu 1, 10 case toleranță. Ați trecut la plural. Toleranță. Care este cu un graj de cai ce vrea omul acolo să mai facă, bine să înțelege, o cocină de poiată pentru păsări în sfârșit. Cererile trebuie să ajungă la Agenția Națională a Lecuințelor. Sunteți foarte serviabilă. Doamna secretară, vă rog în final ceva. Da, spuneți, ascult. Sunt Daniel Buzdugan de la Radio 21 și a fost o farsă. Vai de mine. Cum? N-aveți programele astea? Nu, a fost o glumă, doamnă, stați liniștite că a fost o glumă, deci vă rog să nu-l anunțați pe domnul primar că a fost o glumă doar. Asta este, n-ați făcut-o. Cristina? Da, Cristina. Știi cine e la telefon? Eu nu știu. Cine e la telefon? Sunt mama lui Robert. Robert. Da, și ce doriți? Măi, cum ce doresc? Când am putea să ne întâlnim noi un pic să discutăm? Păi nu știu, dar spuneți-mi ce s-a întâmplat. Sunt extraordinar de supărată pentru ce ai făcut tu băiatului meu. Nu i-am făcut nimic eu, dar nu știu despre ce Atunci pentru că l-ai lăsat să-ți facă ceva. Știi tu ce? Să-ți spun eu ce ai făcut? Da, spuneți, na. Ceva s-a întâmplat între voi? Mi-a spus, o recunoscut că s-a culcat cu tine. Doamne, nu este adevărat, cum poate să spun așa ceva? Tu și cu el ați trăit împreună. Băietul meu era feciorelnic, era și virgin, pe deasupra și mi-ai stricat toată buna dispoziție din casă. Nu este adevărat, Doamne. Dacă nu recunoști, să știi că eu vin la tine la ușă cu Robert, vin la maică ta la ușă. Doamne, stați puțin, dar nu se poate, mama e bolnavă, nu se poate să veniți la mama la ușă. Nu, Doamne, stați, dar de ce spuneți chestia asta? Dar ar trebui? Mă simt penibil, Doamne. Cum te simți?
penibil. Dacă n-ai făcut-o cu el, nu te simțeai penibilă? Dar nu, Doamne, nu înțelegeți când am făcut-o, nu s-a întâmplat nimic între noi. Pe cuvântul meu. Dar nu, Doamne, nu înțelegeți că eu n-am făcut nimic cu Robert. De cât timp sunteți voi împreună? De vreo 4-5. De 4-5 luni. Sunt timpul ăsta n-ați făcut nimic împreună? Nu v-ați Nu, Doamne, n-am făcut nimic. Nu v-ați pupat? Nu v-ați ținut de mână? Ba da. Și cum poți să spui mie că nu te-ai culcat cu el? Dacă tu nu recunoști, eu vin la tine la ușă. Doamne, vă rog frumos, nu faceți chestia asta, vă rog frumos, mama este bolnavă, vă rog frumos. Nu. Da, ascultă la mine, fetițe. Haideți să ne întâlnim, vă rog frumos, eu nu vreau să veniți la mine la ușă, că aș distruge-o pe mama, vă rog frumos, haideți să ne întâlnim undeva, să vorbim. Eu merg și fac analize genetice, merg la spital, te car în tot felul de analize și până la urmă o să recunoști. Tu ai făcut-o cu el sau n-ai făcut-o? Da, mă duc la... simt penibil, Doamne, dar mă simt penibil față de dumneavoastră, dar știți... Da sau nu? Nu insistat, eu am zis că nu se poate, că nu ne cunoaștem de multă vreme. Deci s-a întâmplat între voi, da? Da, s-a întâmplat, pur și simplu. Da, Doamne, da. Nu ți-ar fi rușine și de ce n-ai recunoscut la început? Mi-ai deflorat băietul. Măi, da, spune-mi, nu cumva ai dat și vreo boală? Nu, Doamne, sănătoasă. N-am înțeles. Sănătoasă, Doamne. Mergi cu mine la control împreună cu Robert să vă fac un control amândoi. Dar de ce mai vreți control dacă am recunoscut? Pentru că trebuie să mă conving dacă băiatul meu este sănătos sau nu, da? Păi, dar mergeți numai cu el. Ne spune și mie, unde se întâmpla toate chestiile astea, mă? Unde făceați voi chestia asta? Dar ce mai contează? Unde făceați? Unde ați făcut prostii, mai? Unde ați făcut? La dumneavoastră acasă, când erați de serviciu. Câtă nesimțări! La mine acasă și voi în loc să vă duceți la școală, de asta are Robert absență în catalog? Da. Ai să mai faci chestia asta? Nu, n-am să mai fac. Dar vă rog frumos să nu-i spuneți lui mama. La mulți ani, Daniel Buzdugan, sunt de la Radio 21. A fost o farsă. Poftim? A fost o farsă pusă la cale de colega ta, Diana. Vai, o mănânc, unde ești, Diana? Și m-am auzit pe post. Alo, m-am auzit pe post. Da. Dar vă rog frumos să nu-i spuneți lui mama. Da? Sunt fratele lui Dragoș. Marcel sunt. De unde e numărul meu de telefon? De la Dragoș. Cu ce ocazie ți-a dat numărul meu de telefon? Păi mi-a povestit despre voi, așa știi, și am zis că să vorbesc și eu cu tine. Ce crezi că rezolvi? De ce l-ameninți pe fratele meu? Păi nu crezi că am motive să-l ameninți? Eu în situația asta, deci încerc să fiu oarecum la mijloc, adică te înțeleg și pe tine. Mă rog. Eu am înțeles de la el că tu l-ai șantaj. Da, l-am amenințat, da. L-am amenințat, o să-i spun soției lui, pentru că eu nu am știut că este însurat. De seama, am avut o relație de 2 ani de zile cu el și mă trezesc că este însurat acum. Nu e normal să știe soția lui? Nu e normal să știe soția lui pe cine are în casă? Gândește că ai putea să distrugi o familie. Da, dar el nu s-a gândit când a fost cu mine 2 ani de zile că poate să-și distrugă familia? Adică eu sunt acum cel vinovat, nu? Respect foarte mult familia și o căsnicie în general, dar gândește-te ce mi-a făcut. Adică 2 ani de zile a stat cu mine, ne-am văzut, vai, ce iubita mea, te iubesc foarte mult și deodată am aflat că este însurat. Dar tu când ai aflat că e însurat? Acum vreo 2 săptămâni am aflat că este însurat, pur și simplu, cu o prietenă comună, ne-am întâlnit și am discutat, că m-a văzut cu Cutărescu, dar știi că e însurat, zic, poftim, zic, de unde și până unde? Și uite așa, am aflat că este însurat. Cine ți-a zis ție că e însurat? O cunoștință comună și este o cunoștință cu o prietenă de-a mea foarte bună. Ne-am întâlnit întâmplător și întâmplător, da, te-am văzut cu Dragoș. Îi zic, da, este iubitul meu. Ce iubit, că e censurat. Și normal, când am aflat, am păsut de proastă, nu? 2 ani de zile, o relație, iubita mea, dragostea mea și să mă aflu că e censurat. Acum am înțeles de ce mă ținea numai în casă. Ce-ți făcea? Mă ținea în casă. Era frică să mă vadă cineva. Și eu am crezut vorba aia, și că mă iubea. El 2 ani de zile te-a ținut în casă sau... Da, adică de fiecare dată când vreau să ieșim, găseam motive. Că e obosit, că are nu știu ce de făcut, oricum nu ne vedeam zilnic, că na, și aveam altceva de făcut, nu ne vedeam chiar zilnic și când ne vedeam, găsea scuze, că e obosit, că nu vrea să iasă acolo,
Sau dacă ieșeam în locuri nu foarte publice. Mai ieșeam, dar nu în locuri foarte publice și mi-am luat tot felul de cadouri și cred că am închidea gura. Zicea, gata, am prostit-o. Tot felul de cadouri scumpe și chestii de genul ăsta. Tu, după un an, să zicem, când ai văzut că te ține numai în casă, nu ți-ai dat seama că e ceva putred? Nu am gândit, pentru că în momentul în care spui că iubești o persoană, e vorba de încredere. Și voi unde vă vedeați? Mai mult la mine ne vedeam. Eu stau singură și venea la mine. La începutul relației mă tăra mai mult în apartamentele prietenilor. Găsea tot felul de scuze, că ai lui nu acceptă fete și că nu vrea să prezinte nicio fată părinților și chestii de genul ăsta. Și am zis, ok, fiind băiatul lui mama, am zis, da, știi cum sunt mamele de băieți. Îți dai seama că era penibil și pentru mine. Mă tăra toată ziua prin paturile prietenilor, nu? Chiar și-a putut joc de mine și plus de asta m-a lăsat și în fundul gol. Mi-a luat și mașină, și de îmbrăcat, și bijuterie, acum m-a lăsat și fundul gol. Ce ai de gând tu în momentul ăsta? Ori îmi dă toate lucrurile înapoi care mi le-a luat, ori dacă nu-i spun soției și gata. El o să-i spună lui nevastă sa, băi, nu o cunosc pe asta, nu știu ce, n-am nicio treabă. Am dovezi, dragă, am dovezi. Nu cred că e bine ceea ce faci tu. Dar de ce să nu fie bine? Dar chiar m-am săturat, dar cine vorbești? Cu cine vorbesc? Cu ce vrea? Ei, ce să vrea, cică? Vrea să mă împace acum, să reglăm situația, cică. Dar ce situație? N-avem ce... Eu cu cine vorbesc acum la telefon? Dar crezi că este singură, Mirela? O să plătiți? O să-i stricăm și căsnicia și tot? Auzi, domnișoară, dar eu sunt fratele lui Dragoș, da? Tu cine ești? Și-a angajat avocat? N-are curajul să... Dar tu cine ești? Contează cine sunt? Bun, eu vorbeam mai înainte cu Mirela. Tu cine ești? Mirela nu este singură. Sunt o prietenă foarte bună de-a Mirelei. Bun, și? Și care-i treaba ta în povestea asta, că nu înțeleg? Că a rănit-o prea mult pe fata asta. Eu știu cât a suferit. Cum e posibil nesimțitul 2 ani de zile să se afișeze cu aura de îndrăgostit, cadouri peste cadouri? Mașina la scară o vrem. Mașina... Înțelege că el are o familie. Eu nu vreau decât să-i dea fetei tot ceea ce i-a luat timp de 2 ani de zile. Și a pierdut 2 ani din viață pentru un nenorocit, că altfel n-am cum să-i spun. Zi-mi ce vrea concret. Ce vrea? Mașina, hainele, ceasul Rolex și altele. O să-i fac o listă, deci chiar o să-i fac o listă. Plus toate bijuurile. Dar mașina nu e trecută pe numele ei. Da, dar ea a condus-o 1 an și jumătate. Ea a condus mașina. Mașina a avut-o la scară, timp de 1 an și jumătate. Și el acum, eu ia înapoi, adică el s-a folosit timp de 2 ani de zile de prietena mea și acum ia totul. O fabrică dă afară oameni. Așa. Și primesc salarii compensatorii. Așa. Prietena mea și-a dat 2 ani din viață pentru acest individ. Așa. Și acum ce să facă? Să stea cu mâna întinsă? Nu ți se pare corect să-i dea dreptul? I-a promis că o angajează. N-a angajat-o nici până în ziua de astăzi. Ea a renunțat la un job înainte să-l cunoască pe ea. Era secretară, dacă el își mai aduce aminte. Ascultă-mă ce-ți spun. A venit vremea când bărbații însurați vor plăti. Dar tu știi la ce mod l-a amenințat ea pe el? Da, știu. Tu știi că ea l-a înregistrat? Exact, știu. Sigur că da. Și? Ce știi? Ce știi, fată, când nu știi nimic? Auzi, măi, băiețelule, cine vorbește de mârsăvie? Voi vorbiți de mârsăvie? Dar 2 ani de zile, când a venit și a sărutat picioarele în casă aici? Cum să bagi telefonul mobil în pat, să le înregistrezi pe ăla în timp ce făceau dragoste? Sex? Da. Ce ți se pare așa ciudat? Că l-a înregistrat pe nesimțit. Vai, ce să-ți spun. Normal că l-a înregistrat pe nesimțit. L-a înregistrat în timp ce făceau... Normal, trebuia să aibă și fata o dovadă. Are o înregistrare din momentul în care făceau dragoste. Știu exact. Și asta nu este nimic pe lângă ce o să pățească fratele tău. Pe lângă ceea ce îi se pregătește. El nu are nicio idee. E normal ca să bagi telefonul mobil în pat în timp ce făceau un anumit lucru frumos, să-l provoace să vorbească și să-l înregistreze în timp ce făceau... Deci, mi se pare... Dar ți se pare corect ca 2 ani de zile să mă vezi ca iubita ideală, cadouri, să-mi aduci golf la scară și după 2 ani de zile să-mi iei? Ți se pare corect? Nu, drăguțule. Prietena mea nu și-a pierdut 2 ani din viață pentru ca un nenorocit să
ia tot ceea ce i-a dat timp de 2 ani de zile și acum să-i le dea alteia. Probabil în perioada următoare o să aibă un termen într-o săptămână, maxim 2, să se prezinte la domiciliu pe care îl cunoaște foarte bine, cu tot ceea ce a luat și cu cheia de la mașină. O să aibă fotografii făcute cu prietena mea prin excursii în poziții intime, că așa îi plăcea, era mai incitant să se filmeze, să se pozeze, să se prezinte la scară în următoarea perioadă, cu mașina, cu hainele, cu bijuteriile. O să țineți minte, o țineți minte pe prietena mea toată viața. În următoarea perioadă îi dăm termen. O săptămână, maxim 2 săptămâni, suntem în criză, n-avem timp să așteptăm. Mașina, hainele, bijuteriile, absolut tot, da? Prietena mea și-a lăsat serviciul. Niciun nenorocit nu-i face așa ceva prietenei mele. Îmi este mai mult decât o soră. Eu încerc să rezolv problema. El ce este dispus să dea ca să ne închidă nouă gura? Îți dai seama că nu știu ce poate să dea frate meu. Eu am sunat deocamdată... Păi dacă nu știi, de ce ai sunat-o pe prietena mea? Păi fată, nu... De ce ai sunat? Tu știi că eu sunt avocată? Așa vorbește o avocată? Acum nu vorbesc în calitate de avocată, dar acum vorbesc în calitate de prietenă foarte bună. Bun, dar mai înainte... De femeie mai presus de orice. De ce? Pentru că sunt femeie. Așa, și? E o suferință foarte mare ceea ce a făcut fratele tău prietenei mele. Ce a făcut? Azi cu nevasta, mâine cu amanta. I-a zis până că și-o ia de nevastă. Cam cine se credea el pe fața pământului? Bă, băiatule, păi am pentru tine o întrebare simplă. Ce a fost școala ardeleană? A fost o școală de cartier din Cluj, din Oradea, din Sibiu, școală de karate, școală de corecție sau școală de fotbal cu bănelele coliță, cu ăștia, cu... Bă, e bine, nu? Școala ardeleană, ce a fost ea? A fost o mișcare iluministă transilvaneană care a dat niște oameni de mare vață, precum Petru Maiu, Samuel Micu, Gheorghe Șincă și eu, Budădelean. În timpul acestei mișcări s-a trecut de la alfabetul chirilic la alfabetul latin. S-a pus problema ca națiunea română din Transilvania să aibă aceleași drepturi cu celelalte națiuni, sașii, ungurii, secui. Școala ardeleană are o pecete inimaginabilă, bă, băiatule, asupra ideologiei naționale, asupra culturii, asupra spiritualității poporului român. De aceea, hai să vedem dacă lumea mai știe ce a fost școala ardeleană. Școală de karate, școală de corecție, sau școală de manele, sau școală de fotbal, cu bănelele coliță, cu ăștia, cu... Bă, e bine, nu? Alo? Da. Bună seara. Bună seara. Sunt reprezentant al școlii ardelene. Școlii ardelene, da. Așa, și vreau să vă întreb ce părere aveți dumneavoastră. Niște oameni de afaceri din București, puși pe căpătuială, vor să închidă școala ardeleană și să o transforme în mall. Ce părere aveți? Auzi, tata, școala ardeleană vrea să o transforme în mall. Ce părere avem? Avem părerea că dacă închid telefonul, e mai bine. Da? Alo? Da, bună seara. Bună seara, doamnă. Făceam un sondaj. Da, spuneți. Sunt reprezentant al școlii ardelene și sunteți Bianca, în primul rând. Da. Așa. A vorbit cu băiatul dumneavoastră, cred. Da, spuneți. Dați-mi-l un pic. Vă rog tare mult. Haideți, vă rog. Ovi? Da. Hai, mama. Ești mai tânăr, mama. Da, sunt mai tânăr. Alo. Da, mă scuzați că vă deranjez. Spuneți. Da, e o problemă care vrem noi să o prevenim, că niște, v-am zis, vor să facă mall din școala ardeleană. Cum se numește școala? Școala ardeleană pe Cameliei numărul 2. Cameliei numărul 2. Știi unde e strada aia? În Sibiu, domnul? Da. Unde e strada Camelia numărul 2? Așa, și vor să facă mall acolo. Dar pe unde e zona asta? Pe lângă Andrei Șaguna.
normal că n-aș fi de acord să transforme dintr-o școală în care se învață într-un mall. Sunt atâtea locuri publice în care se pot face mall-uri. Deci n-aș fi de acord ca să facă dintr-o școală un mall, să o desfințeze acea școală să facă un mall. Unde învățați? Sunteți elev sau? Sunt student. La ce? La expertiza și managementul sistemelor ecologice. Cum? Expertiza și managementul sistemelor ecologice, la Lucian Blaga, la Facultatea de Științe, aici pe Rațiu. Și n-ai învățat de școală ardeleană? Deci credeți-mă că de școală ardeleană chiar n-am auzit. Cum? Deci credeți-mă că de școală ardeleană chiar n-am auzit. Păi da, nu ești din Sibiu. Păi ba da, sunt din Sibiu, dar nu știu. Poate că și-au schimbat numele, cum... Nu știu, n-am auzit. Ai auzit de domnul Ion Budaideleanu? Ion? Ion Budaideleanu sau Gheorghe Șincai sau Samuel Micu? Da, de domnii am auzit. Da. Da. Unde ai auzit de ei? Samuel Micu. Profesor pe domnul Micu, cred că am avut și eu un profesor și în facultate am avut de unul Micu, dar nu știu dacă e de același domn se numește. Da, pe Petru Maior. N-am auzit. Ion Budaideleanu. Da. Vă mai pot ajuta cu altceva? Da, că a fost o farsă. Ce a fost? O farsă. A fost o farsă, m-am auzit. Nu. Nu o să-mi suși dacă a fost o farsă. Alo. Bă, dacă mai suni, să vezi ce pumni în gură îți dau. Ai auzit? Să te auzi mâine la radio. Să te auzi mâine la radio, să vezi ce pumni în gură îți dau dacă aflu cine ești. Ai auzit? Eu sunt Daniel Buzdugan de la radio. Alo. Da. Bă, tu n-ai ce face? Tu te dracu odată și nu Așa mai vorbești tu față de părinții tăi? Vorbesc de părinții mei că ești un handicapat. Să te auzi mâine la radio. Să te auzi mâine la radio, că dacă aflu cine ești, vin și peste tine în casă. Crede-mă, sunt Daniel Buzdugan de la Radio Zu și mâine o să te auzi mâine. Bună seara! Sunt un reprezentant al școlii ardelene. Sunteți sibiancă? Dacă sibiancă, da. Da. Niște oameni de afaceri puși pe căpătuială vor să transforme școala ardeleană în mall. Ce părere aveți dumneavoastră? Cum să transforme școala ardeleană? E un fenomen de cultură și din Transilvania. Să închidă școala ardeleană și să o transforme în mall. O, Doamne ferește-mă! Dar ce vorbiți? Ce vorbiți? Cu Ion Budaideleanu, Gheorghe Șincai, Samuel Micu și alții, Petru Maior, cum păcatele vorbiți așa ceva? Da, doamnă. Nu mai e, asta e o prostie, lăsați-mă în pace. Deci nu e școală, doamnă, e mișcare iluministă și așa mai departe. E o mișcare iluministă din Transilvania, dar cum așa? Da, doamnă. De mare cultură și... Felicitări că v-ați prins, felicitări, bravo! Dar pe cum așa? Ce profesie aveți? Profesoară de limba română. Păi da, bineînțeles. Că ăilalți dinainte nu s-au prins. Ziceau chiar de școală. Da. Numai unii elevi care nu învățau spuneau așa. La ce liceu? Goga, liceu Goga. Felicitări. Na bine. Ce părere aveți de faptul că niște oameni de afaceri din București, puși pe căpătuială, vor să transforme școala ardeleană în mall? I-aș spânzura de limbă. La ei, la București să-și facă, nu aici. Vreau să vă rog în final să spuneți că ce profesie aveți? Contabil. Mesajul dumneavoastră este? Împotriva acestei hotărâri, adică împotriva mall-ului, înființării de mall în locul școlii ardelene.